La 6 dimineața eram sus pe terasă cu camerele pregătite să prindem răsărit. Eu zic că l-am prins. Thank you. Thank you. Bye bye. Congratularea cu gazda și invitația de a mai veni pe aici, am pornit spre canionul Imiter, care este la aproximativ 4 km de cazare. Canionul Imiter începe din localitatea cu același nume și se desfășoară pe 14 km până în Tizra. A fost format de râul Gheris și, spre deosebire de celelalte canioane pe care le vom trece astăzi, ăsta nu are chei. Nu are nicio îngustare spectaculoasă, dar asta nu îi știrbește cu nimic din farme. Uite, acolo sus cred că e ceva făcut de mâna omului, vezi? Da. Ceva ca un bastion, așa. De acolo trăgeau cu pietre? Yep. Ait Hani se întinde un podiș care ține până aproape de intrarea în canionul Todra. Canionul Todra sau Togda, în care coborâm acum, are 25 de kilometri și a fost format de râu cu același nume. Ne-am intrat dinspre nord, unde, nefiind zonă turistică, traficul era ca și inexistent. Încălzirea spației terestre a format niște desene extraordinare pe pereții stâncoși. Apropiindu-ne de sudul canionului, încep să apară palmieri. La vestitele chei. Au aproximativ 600 de metri lungime până la 160 de metri înălțime, iar în sezonul ploios pot fi inundate complet de torenți. Din cauza asta, în interiorul canionului nu este asfalt, ci este beton. Și am observat asta în mai multe locuri, pe unde trecea apa peste drum, drumul era betonat, nu asfaltat. Cam ca pe cheile Bicazului, doar că negustorii sunt cel mai răsfirați. Băiatul ăsta cu tuba efectiv s-a oprit în mijlocul drumului, a pus avariile și aia e.
That's it? Da, aici s-au terminat cheile Todra. Canionul mai are încă vreo 5 km. Ceea ce se vede în față este podișul dintre Atlas și Anti-Atlas. Un platou cu altitudini între 1000 și 1500 de metri, cu șosele drepte și munți de o parte și de alta. La început e interesant, dar ajungi să te plictisești repede. Noroc că nu mergem decât vreo 50 de km. Și intrăm pe al treilea canion, Dades. Pe versantul drept, înainte să ajungem în chei, apar niște formațiuni ciudate. Cumva mi-aduc aminte de Capadocia. Ne oprim acolo, da? Clar poză. Și începem urcarea pe vestitele serpentine din Dades. Spune aici că este, atenție, urcare, dar nu spune cu cât. Ce pantă. Eram curios că pare așa din scurt. Nu e. Și în locul în care toată lumea își face poze. Puteam să ratez asta, eu și un dromader cu ochi albaștri. De fapt, primele chei sunt aici jos, dar sunt practicabile doar cu piciorul. Așa că îi dăm înainte să le găsim și pe celelalte. Dar uite aici, printre astea, doi munți. Da, se poate o cărare, ca să zic așa. Ia. Na, prietene. Da? Da, da, da. Na, hai să facem și niște poze, zic eu. Deși puțin mai scurte ca Todra, Dades Gorge sunt la fel de spectaculoase. Ieșim din chei și ne îndreptăm spre munți, spre partea de off-road a zilei. Dar până acolo, peisajele ne lasă cu gura căscată. Când ne oprim să facem o poză, când mă uit în spate spre Ciupi, văd un om în spatele lui. A apărut de nicăieri și avea o tavă plină cu fosile și cu pietre de cuarț. Munții Atlas și nordul Saharei abundă de fosile. Trilobiți și amonite datând din era devoniană. Aici șoseaua mergea înainte, dar tracul nostru arăta spre stânga. Dacă tot am făcut trac, de ce să nu mergem după el? Să vedem femeile cum spală la râu, să ajungem pe la oameni pe stradă. Aici? Da, da. Am ajuns unde trebuie? La momentul ăsta nu prea îmi dădeam seama. Dar dacă copiii ne arătau pe unde să mergem, hai să le facem pe plac. Am
datul de gard mergând după drag în Ait Marcad, dar am reușit să revenim pe drumul principal în Burjam, un sat mai încolo. Intrând pe partea de off-road a traseului, peisajele spectaculoase reîncepeau să apară. Și un camion. Noroc că s-o tras el pe partea cu hău. Deci Africana a fost făcută pentru jur. Da. Singurii motocicliști întâlniți pe drumul ăsta. Strada? Uite-l pe ăsta cu puterul. XL Adventure-ul de la Honda. Ultima bucată de urcare și am ajuns în pasul Oano, 2910 metri. Noi ne așteptam să fie off-road până la sfârșit, dar din pas până în Agudal este asfalt nou, proaspăt turnat. Oberj Agudal, 2397 de metri altitudine și aveau și bere. Dar noaptea a fost fritare. În episodul următor veți vedea alte peisaje superbe, un canion spectaculos și Dolomiții din Maroc.